Hai să-l plimbăm ursul. Încet, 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 că nu face. Plimbăm ursul, gata. Plimbăm ursul. Pentru să alerg. Eu mai încet să fac. Încet că el va cădea și să vezi numai ce dandana. Plimbăm ursul. Gata, nu-i mai soare. Îi punem băscuța la ursul. Unde-i băscuța? Nu te grăbi. Op, sus. Hai să plimbăm ursul. Da, te plimbă tu cu buba. Da, faci încet. Plimbăm ursul. Dar pune-l fel acolo în brațe la urs și vezi. Dar nu dacă stă, nu are Da, echilibru. încet, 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 Eri. Încet. Încet, mai încet. Dar acum că ești tot slăntos. Încet. Hai aici încet, hai aici încet. Hai un pic locul lui. Bună, dar până când nu-și face ea mendrele ei... Stai să te leg acolo, să stai în brațe la urs. Da, sigur. Stai să te leg aici, să stai în brațe la urs. Vreți să stai în brațe la urs? Dar nici ursul nu-l pot lega. Încet, numai încet, să nu încet. Nu întotdeauna inventează câte Încet, ceva. încet, încet. Am venit la dumneavoastră. Am venit la dumneavoastră. Să vedem ce mai faceți. Încet, mami, încet. Am venit și noi. Am venit și noi. Așa, tata. Păi dragă, dragă la urs. Păi dragă, dragă. Și kiss, kiss.